unei căzături pe gheață. Cum ne putem da seama că avem o leziune severă, de exemplu o fractură, și nu o simplă bușitură, cum spun oamenii, contuzie sau entorsă? De obicei, fractura se însoțește, spunem noi, de impotență funcțională totală. Adică în cazul membrului inferior, de obicei pacientul nu mai poate călca pe el. Iar în cazul membrului superior, iarăși, încercarea de utilizare a lui este imposibilă. Durerile sunt mult mai importante în cazul unei fracturi decât în cazul unei simple lovituri contuzii, cum spunem noi contuzie. De asemenea, în cazul unei fracturi, indiferent de localizare, deformarea zonei este destul de importantă, mult mai accentuată decât în cazul unei simple lovituri, când într-adevăr se poate mări de volum zona respectivă, se poate umfla, dar nu atât de important ca în cazul unei fracturi. De asemenea, în cazul unei fracturi, de cele mai multe ori, dacă pacientul sau vreun însoțitor încearcă să mobilizeze zona respectivă, se pot simți, noi le spunem, crepitații osoase. Niște zgomote, dacă vreți, anormale, care n-ar trebui să existe pe segmentul respectiv. Fractura e o leziune severă și este foarte zgomotoasă clinic. De obicei, chiar intuitiv, poți să-ți dai seama când ai un os rupt. În cât timp se poate aștepta un pacient să se refacă în urma unei contuzii? Vindecarea unei contuzii din punctul de vedere al pacientului, care judecă probabil din punctul de vedere al durerii și eventual al tumefacției respective, este destul de variabilă. Și durerea este o chestie personală pe care fiecare o resimte individual. Sunt pacienți care nu mai contuzii la 7 zile se declară foarte satisfăcuți. Sunt pacienți care mai acuză și la 2 săptămâni oareși care simptomatologie. Oricum, în cazul unei contuzii, simptomatologia progresiv se ameliorează. Nu există contuzie care să doare la fel de tare o săptămână, să spunem. În cât timp se vindecă, în cât timp dispare durerea, în cât timp dispare tumefacția, umflătura pe zona respectivă, este mai variabil și variază și depinde de la pacient la pacient. Poate să dureze 2 săptămâni, poate să apropie chiar de 3 săptămâni. Dar oricum simptomatologia trebuie să meargă în remisie, trebuie să meargă să fie din ce în ce mai bine. În cazul degerăturilor, ce facem dacă nu putem ajunge imediat la medic și am pățit acest lucru? Primul pas pe care trebuie să-l facă un pacient cu degerături este să încerce să iasă din mediul cu temperatură scăzută. Dacă estimează că într-o perioadă rezonabilă de timp și cei mai mulți medici care se ocupă frecvent cu astfel de leziuni recomandă intervalul de 2 ore, poate să înceapă manevrele de încălzire, noi le spunem pasivă, gen aplicare de pături. Poate să înceapă încălzirea pasivă și la locul unde se află în momentul când descoperă care degerături. Este de evitat să încerce încălzirea prin frecarea cu zăpadă, prin masajul agresiv al zonei. Este de evitat, dacă este posibil și este eventual însoțit de cineva, să meargă pe, de exemplu, pe piciorul cu degerături. Și este de asemenea de evitat, noi spunem, ciclu de încălzire-înghețare. Să aplice niște măsuri de încălzire pasivă și să n-ajungă într-un timp rezonabil la o locație cu temperatură normală și să sufere încă o dată degerături, încă o dată înghețarea zonei afectate. S-a dovedit că astfel de conduită agravează leziunile deja existente și crește riscul de amputații. Crește procentul de amputații în astfel de tratamente. De preferat ca în momentul când iese din zona cu temperatură scăzută să ajungă la un centru
care este dedicat tratării astfel de, unor astfel de leziuni și aici de obicei degeraturile se tratează în centre unde se tratează și arsurile. Leziunile oareși cum sunt asemănătoare la nivelul segmentelor afectate. Ce trebuie să facă o persoană care suferă de degerături? Care sunt măsurile? Nu știu, cum trebuie să se încălzească periodic sau brusc sau prin, a spus, nu prin masaj, însă toată lumea tinde să facă asta? Ce sfătuiți? O conduită ulterioară ieșirii din zona de temperatură joasă este foarte variabilă în funcție de cât de severă este degeratura și se presupune că în intervalul acesta de timp pacientul a putut ajunge la un centru în care să-i se pună diagnosticul și să-i stabilească oareși cum o conduită de tratament. Stabilirea propria unei conduite de tratament nu este foarte recomandată. Clasic, degeraturile se împart în 4 grade. Cei mai mulți medici, în schimb, le împart în 2 grade în funcție de severitate, degerături ușoare și degerături severe. Deciderea gradului de severitate al degeraturii n-ar trebui să fie o decizie, o judecată a pacientului. Degeraturile ușoare, așa zise ușoare, se vindecă aproape cu restituția din integrum, adică funcția este de obicei foarte apropiată de funcția segmentului dinainte de degerătură. Pe de altă parte, frecvent rămân niște mici neajunsuri, gen crește susceptibilitatea la frig. Zona de obicei poate să rămână cu mici modificări de culoare, fie mai vineție, cianodică, spunem noi, fie mai albicioasă, palidă. Frecvent apare o sudorație, o transpirație excesivă a zonei. Dar, ca ansamblu, funcția segmentului respectiv în degeraturile ușoare este apropiată de cea de dinainte a accidentului. Degeraturile severe, în schimb, tratamentul este mult mai complicat și probabil că funcția nu va fi niciodată la fel cu cea dinainte de accident. Ce categorii de persoane sunt mai predispuse la degerături? Toți indivizii care petrec mult timp în zone cu temperatura scăzută. Și aici frecvent sunt cei care practică sportul de iarnă, schiorii, alpiniștii, militarii, iarăși sunt o grupă de risc. Pacienții fără locuință. Pacienții care au anumite probleme de fond, boli de fond, în principal vasculare, pacienții cu arteriopatie obliterantă, pacienții diabetici, fumători, mari fumători au iarăși risc mai mare de apariția degeraturilor dacă se expun la temperaturi scăzute.